Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Bianca Drăgușanu a postat pe social media o imagine cu rezultatul unui test pentru a demonstra că nu a consumat nicio substanță interzisă. Aceasta este un răspuns venit din partea vedetei, după ce a fost acuzată de Claudia Pătrășcanu cum că ar fi sub tratament antidepresiv. V-aș fi dat înregistrări, dacă mi-ați fi permis, cu ea când plânge în isterie și disperă când Gabi vorbește cu mine chiar și despre copii. Este o distrugătoare de vieți și suflete. În loc să vorbească despre copiii mei super educați, ar trebui să se ocupe de educația fiicei ei, un copil căruia îi se dă alcool la 6 ani prin restaurante, lângă care se vorbește vulgar și lângă care schimbă bărbații ca pe șosete, a spus Claudia Pătrășcanu. Claudia Pătrășcanu a făcut o serie de declarații în care a spus despre actuala iubită a fostului ei soț că este o femeie în preajma cărora nu vrea să-și lase copiii. De aici și până la un adevărat război între cele două, nu a mai fost decât un pas. Sătulă de seria de acuzații care i-au fost aduse, Bianca Drăgușanu a mers la o clinică din București și a efectuat un test pentru depistarea drogurilor, dar și a antidepresivelor. Vedeta a postat pe Instagram rezultatele testului, care au fost unele negative. De asemenea, blondina a anunțat că va acționa în instanță, în urma defăimării din spațiul public, referitor la acuzațiile și defăimarea mea, atât în mediul online, cât și în presă, vă prezint contrariul. Ne vedem în instanță, a scris blondina. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.